Bună ziua, bine v-am găsit la un joc foarte frumos care se numește Fireboy and Water Girl. Joc împreună cu verișoara mea Elena. Bună! Eu sunt David. Începem. Cam așa arată jocul. Acesta este doar primul, care se numește Forest Temple și dăm drumul ca să nu pierdem de timp. Noi am început să jucăm de la 5 ani. Ea avea 5, eu aveam 5 ani. Ea avea eu aveam vreo 3, nu știu sigur, dar sigur știu că jucam de când eram noi doi mici. Forest Temple este foarte frumos, după aceea vom continua cu Ice Temple, după aceea cu Light Temple și tot așa. Vom face mai multe părți la acesta. Nivelele nu sunt atât de grele. Sunt destul de ușoare. Și am terminat și acesta. Gata. Mai avem câteva runde, să vedem. Am făcut-o pe prima, pe a doua începem una de viteză. Am închis sunetul la joc ca să ne auzim noi doi mai bine. Imediat urmă. Am rămas puțin în urmă. Nu se întâmplă nimic dacă luăm o notă mai mică, dar avem un rank destul de bun. Haide. Forest Temple este mai vechi decât celelalte. Cel mai nou este unul foarte frumos cu arcuri care se numește, este de pe un site Ninja Games. Așa știm, Ninja Games. Nu. A fost o greșeală. Se mai întâmplă și Da. lucrul acesta. Trebuie să fim atenți. Jocul este mai mult ca să învățăm să jucăm în echipă, să ne sincronizăm, să... Moneta voastră Și cam atât. și e cam gata. Mai avem două și... Partea a doua. Cum face aceste filmări pe mai multe părți? Partea 1, partea 2, partea 3... Câte părți o să avem nevoie? Vreo 4. 5, cred. 4 sau 5. Cred că vrem să facem la fiecare sau... La Ninja sunt nivele mai grele, care ne-am chinuit. Noi am încercat să le facem fără să ne uităm la tutoriale pe internet și am reușit. Nu știu cum, ne-am învârtit pe acolo cât ne-am învârtit. Și Timpul a fost puțin mai... am reușit, chiar dacă timpul a fost puțin mai rău, tot am reușit. Da. Terminăm.
trecem și la ultima rundă din acest joc. La aceasta ne chinuiam noi foarte mult. Vedeți un foc gigant. O groapă cu foc. E lungă. Trebuie să duc lada aceasta acolo Ca să pot ca sări. să poate sări. Destul așa. Grijă. Da. Și acum ducem lada pe butonul MOV. Sperăm că o să putem. Sperăm să nu câștiga. ne încurcăm. Da. De încurcat nu prea sunt. Numai că bila aceea. Nu prea ne încurcăm. Ne încurcăm mai mult la bila aceea care stă sus acolo. Da, nu ne încurcăm acolo. Câteodată prima dată ne încurcam foarte mult. Da, nu știam unde să dăm bila, în ce parte, în stânga, în dreapta. Până am încercat de mai multe ori și... Sperăm că o să se ducă acolo. Și subs. Uite și diamanturi și am terminat. Jocurile acestea sunt foarte educative, da. Da, ne învață să jucăm Să lucrăm noi. Mulțumim că v-ați uitat la prima parte de la Forest Temple Fireboy Water Girl. Vă așteptăm la a doua parte. La revedere! Like, subscribe! La revedere! Pa!